Bună! Eu sunt Diana, ghidul tău personal în meditația conștientă. Încă de la început, prin acest videoclip, vreau să te învăț câțiva pași pentru a atinge o meditație profundă. Vreau să conștientizezi că tu ești universul absolut, că faci parte din tot ceea ce există, că ești o ființă dimensională care emite energie și informație. Dacă nu mă crezi, întreabă pe Nikola Tesla. Un pas important este să renunți la convingerile limitate, la ceea ce este normal și la toată dogma societății. Tu poți fi orice îți dorești. Ca acest proces să devină eficient, fii cu adevărat prezent pentru a crea viitorul pe care ți-l dorești din toată inima. Fii deschis la ceea ce poți face. Prin meditație poți schimba interiorul subconștient, automatismele formate pentru supraviețuire și stările emoționale. În următorul videoclip vă voi învăța pas cu pas și vă voi ghida pentru a medita conștient și eficient. Pentru a urmări videoclipurile viitoare, apăsați butonul de subscribe și clopoțelul.